puterea așteptărilor tale. Deci ce putere este ca să aștepți împlinirea promisiunilor lui Dumnezeu. Ce aștepți tu de la Dumnezeu? Așteptările noastre pot fi mari sau scăzute, rezonabile sau nerezonabile, bune sau rele. Ce așteptări ai de la Domnul? Biblia vorbește că trebuie să avem așteptare ca mântuire. Deci să credem, deci eu aștept Domnul să mântuiască sufletul, am așteptarea să mântuiască copiii, am așteptarea să lucreze la soțul meu, să-i dea mai multă înțelepciune, mai multă pricepere, putere, deci am așteptări de la Dumnezeu și am așteptări și pentru viața mea, să-mi dea sănătate, să mă păzească de accidente, să închidă gura oamenilor batjocoritori, să mă facă cap nu coadă, cum zice la Deuteronom 28, adică să mă facă o persoană de influență pentru împărăția lui. Domnul are și persoane ca Debora. Debora era lider militar în Biblie. S-a dus în război, a fost chemată de general să meargă cu el și cu poporul în război. O mai fost și mamă în Israel, o mai fost și prorociță și o mai fost și judecătoare în Israel. Deci Dumnezeu folosește și femei. Folosește și femei ca să spele picioarele la Iisus și să-i facă ungere. Cea care i-o spăla cu părul ei și cu lacrimile ei și cu săruturile ei. Domnul folosește femei în orice fel al vieții, Domnul folosește pe fiecare. Și noi să avem așteptări. Aștepți tu ca Dumnezeu să te folosească? Aștepți tu ca Dumnezeu să-și arate gloria și slava în viața ta și să fii de influență pentru împărăția Domnului? Ce așteptări ai? Așteptarea mântuirii, alte persoane așteaptă așteptări ale judecății. Biblia zice că va fi o judecată, dar știi ce mai zice? Mila biruiește judecata. Tu când arăți milă, noi când arătăm milă la alte persoane, Biblia zice că mila biruiește judecata. Deci, wow, când arătăm milă, ce putere are mila. Și Biblia mai zice și de așteptări întârziate, la Proverbe 13:12, așteptări realizate sau așteptări nerealizate, la Proverbe 11:7, așteptările nerealizate. Iisus a zis că va veni înapoi ca să-și ia mireasa. Aștepți tu să se împlinească asta, promisiune ce a făcut? Zice la Luca 12:40, fiți gata căci Fiul omului va veni la ceasul când nu vă așteptați. Deci să avem așteptări, tot felul de așteptări de mântuire, așteptări ca Domnul să revină, așteptări ca El să-și ducă la îndeplinire promisiunile. Așteptările sunt convingeri care provin din procesul de gândire. De aia zice Biblia să ai mintea lui Hristos, că așteptările astea sunt convingeri care provin din procesul de gândire ale unei persoane. Și ce gândim noi, cum un om gândește în inima lui, așa este el, zice Biblia. Deci noi să avem gândirea, să avem mintea lui Hristos. Și câteodată așteptările noastre nu totdeauna sunt corecte. Și câteodată poate avem așteptări nerezonabile. Dar Domnul ne ajută și ne îndrumă pașii. Omul face planuri, dar Dumnezeu îi îndrumă pașii. Deci să-și ceri întotdeauna voia Domnului. Chiar am auzit acum ceva săptămâni în urmă un caz unde o familie aveau vreo 16 copii, sora era bolnavă, se rugau biserica și familia pentru ca sora să fie vindecată. Și a fost o lucrare printr-un vas de lucru că Domnul vrea ca să o iei acasă. Și oamenii să nu se împotrivească voii Domnului. Mulți oameni n-au crezut lucrarea respectivă. Cum adică Domnul vrea să iei acasă mamă de la 16 copii? Ce cuvânt e ăla? Ori judeca lucrarea, ori judeca prorocul. Știi, deci nu ori crezut că chiar voia Domnului îi ca sora să se ducă acasă la Domnul. Ca Domnul, din cauza insistențelor a soțului, a copiilor, a bisericii și a multor alți oameni, Domnul i-a vindecat pe sora aia, o vindecat. După ce s-a făcut bine sora, a fugit cu un alt bărbat. Dacă lăsa ca Domnul să o iei acasă, o lua acasă curată, o ducea acasă, nu era
cuvântul Domnului batjocorit printre oameni, era mai bine. Pentru că adică soțul putea să se recăsătorească și și-a ducea pe cineva care să îngrijească de acei copii. Dar așa, i-au fugit cu alt bărbat, pe cine aduci în casă? Că după aceea te judecă, că te-ai căsătorit și soția ți în viață, nu? Lasă planul Domnului să se întâmple. Noi, pentru că cunoaștem în parte, judecăm în parte, nu cunoaștem toate, noi s-ar putea să dăm greș. În râvna noastră s-ar putea să dăm greș. Și am mai auzit și de un alt caz unde o soră era bolnavă și mult o posti familia ei și soțul și așa mai departe. Și după aia ea s-a dus cu altul. Și mai se ducea și la cerc de rugăciune. Că ăla e om în lucrarea Domnului. Și prorocul Domnului i-a zis, bărbatul cu care ai venit, nu ți soțul tău. Du-te la soțul tău. Știi? Deci, da, sunt duhuri obraznice care, după ce se fac oamenii bine, uită de Domnul. Uită ce a făcut Domnul. Și de aia mai bine e să ne rugăm, Doamne, voia Ta să se facă. Noi cerem, noi credem că asta ar fi minunat, să fie mamă la atâția copii, ar fi minunat să fie sănătoasă, să poată să ajute și așa, dar voia Ta perfectă să se facă. Pentru că Domnul vede, El e alfa și omega, El vede începutul și sfârșitul. El vede dacă persoana cu tare va sta lângă Domnul sau nu va sta, pentru că din cauza mândriei și încăpățânării și El cunoaște adâncimea și lucrarea în persoana aia. Și inima persoanei cunoaște și planul celui rău Domnul cunoaște. Totul, nimica nu rămâne nedescoperit înaintea Lui. Și de aia, cel mai important de aia zice, voia Ta să se facă, Doamne. Eu mi-amintesc când maică mea era bolnavă, era în spital și în aceeași zi în care ea a murit, dar cu câteva ore înainte de a muri, eu mă rugam, conduceam și mă rugam și așa simțeam că Domnul îmi zicea în Duhul meu, nu cere să o vindec, cere voia mea să se facă. Și așa mă rugam, Doamne, voia Ta să se facă, eu vreau ca să se vindece, eu vreau să iasă din spital, dar Doamne, voia Ta să se facă. Știi? Și peste câteva ore au și murit. Și pe mine nu m-a afectat mult. Nu m-a afectat aproape deloc. Știi de ce? Domnul deja m-a pregătit. Faptul că mi-a zis, nu cere să o vindec, cere voia mea să se facă. Și exact așa Domnul mi-a dat putere ca să cer voia Domnului. Și atunci când s-a întâmplat, am fost în pace în inima mea. Aveam pace. Pe alții i-a afectat foarte mult. Știu că sora mea mai mare ținea florile de la mormântare, le ținea la ea în grădină. Așa de atașată era de mama și zici că și-o pierdut mințile o perioadă de timp. Ia, dar când tu ceri voia Domnului să se facă, ești în pace. Ești în pace despre orice se întâmplă. Orice furtună, orice foc, orice va veni dacă tu ceri voia Domnului. Atunci tu știi, nu înțeleg de ce e așa, nu înțeleg, poate nu-ți place de ce se întâmplă așa, dar, Doamne, voia Ta să se facă. Pentru că Domnul știe de ce e așa. Și asta e foarte important. Așteptările astea și chiar neîmplinite. Poate tu aștepți Domnul să vindece pe cineva și persoana moare. Poate tu aștepți. Și eu aștept soțul meu să fie vindecat de ani de zile. Deja acum în septembrie 4 ani de când a fost diagnosticat cu cancer la testicul. Aștept și eu de 4 ani. Și nu merg lucrurile precum aș fi vrut eu. Să văd vindecarea Domnului mai repede sau să văd diferit. Dar Domnul mă învață zilnic, Floare, cere voia mea să se facă. Voia mea să se facă. În toate lucrurile. Nu, și când te împotrivești voii Domnului, când tu te împotrivești, tu ieși de sub protecția Domnului. E ca și cum încăpățânarea este ca și păcatul vrăjitoriei. Neascultarea, încăpățânarea, exact ca și cum ar fi vrăjitoare. Pentru că tu vrei voia ta, nu voia Domnului, și voia ta nu-i voia Domnului. Deci să nu ne împotrivim voii Domnului și planul Domnului pentru viața noastră și pentru familia noastră, copiii noștri, în orice situație. Doamne, voia Ta să se facă. Ajută-mă ca să zic din toată inima, Doamne, voia Ta să se facă. Și asta e și când copiii poate nu te ascultă, poate vrei copiii să vină la Domnul astăzi, nu peste câțiva ani, astăzi. Zice Biblia că Dumnezeu îi îngăduie pe unii în neascultare, deci îi închide pe unii în neascultare, ca apoi să aibă milă de ei.
E un verset biblic. Deci Domnul îngăduie și neascultare ca să le arate dragostea la oamenii ăștia și după aia să facă vase puternice din ei. Să arate, știi cum, pe cine Domnul o iertat mult, iubește mult. Pe cine o iertat puțin, iubește puțin. Așa i-a zis Domnul la Simon. Simone, doi îți datori. Unul dator mulți bani și unul dator puțin bani. Care crezi că iubește mai mult? Consider că ăla care a fost iertat mult. Exact. Adică cu cât ai păcătuit mai mult, cu cât ai fost mai ticăloasă, cu cât din ce groapă Domnul te-a scos mai adâncă, din orice groapă mai adâncă te-a scos de păcate, tu iubești pe Domnul mai mult decât noi toate. Probabil. Pentru că cine a fost iertat mult, iubește mult. Și așteptările noastre să fie că Dumnezeu e în barca noastră. Crezi tu asta? Ai așteptare că Domnul e în barca ta și te ajută și cu tine? Ce așteptări ai? Așteptări bazate presupuneri umane pot crea probleme. Biblia zice, blestemat să fie omul care se încrede în om și uită de Domnul, nu? Deci tu să te încrezi 100% în Dumnezeu, 100%. Oamenii te vor dezamăgi. Normal că ceva încredere în om trebuie să ai. Să zicem că ești o patroană la un business. Când angajezi oameni, trebuie să vezi dacă omul e capabil să facă business-ul ce crezi, să facă jobul care îi oferi, nu? Deci ceva trebuie să ai, dar să ai călăuzirea Duhului Sfânt și să vezi dacă Domnul chiar vrea ca tu să angajezi persoana respectivă sau să faci business cu persoana respectivă și Domnul îți dă călăuzire sfântă, deci îți călăuzește pașii și ai așteptări. Când te căsătorești, ai așteptare să fii iubită, Domnul să îți poarte de grijă, să binecuvânteze soțul, ai așteptare, poate să ai copii. Sunt tot felul de așteptări ce le ai când te căsătorești, nu? Unele persoane nu se căsătoresc, le este frică. Au văzut exemple negative sau poate au fost căsătorite înainte, au văzut exemple negative și le este frică ca să încerce din nou. Din cauza că au fost dezamăgite. Au avut inima rănită. Și ce așteptări avem noi? Ce e foarte important să ne gândim? Domnul este partea mea de moștenire. O mare moștenire mi-a căzut la sorți. Asta e o promisiune care am luat-o în mine și am lăsat să crească. De ani de zile, în urmă, câteodată eu îi ziceam Domnului, Doamne, dar nu-i dreptate, mami are 4 copii, de ce îi dă totul la sora mai mare și fratele mai mic? Noi nu suntem copiii ei. Mare de dreptate. Dar Domnul mi-a zis, Floare, vreau să te duci să iei lapte și să-i duci la mamă ta. Vreau să iei asta și asta și asta și să-i duci. Adică nu aștepta tu zestre, că îți dau eu moștenire, deci Domnul îți dă partea lui de moștenire, Domnul partea ta de moștenire, Domnul îți dă moștenire. Tu pune sămânță, tu binecuvântează, nu aștepta să capeți, binecuvântează. Și Domnul m-a învățat ca să o binecuvântez pe maică mea, asta a fost ani în urmă, ea deja e moartă de mult timp, dar înainte de a fi moartă, ani în urmă. Și Domnul mi-a zis, cuvântul ăsta, Domnul este partea mea de moștenire, o mare moștenire mi-a căzut la sorți. Mă țineam și cu mâini și cu picioare de promisiunea aia, simbolic. Deci o luam în brațe, nu altceva. Doamne, tu vezi că mare nedreptate mi s-a făcut, mare asta și asta, dar cuvântul tău zice că tu ești partea mea de moștenire. Și spiritual, și financiar, în orice sens, ca moștenire. Tu ești partea mea de moștenire și o mare moștenire mi-a căzut la sorți. Cuvântul tău spune, fă să ia rod în viața mea. Așa și tu, când citești Biblia și găsești tot felul de promisiuni, păi ia-le și le mănâncă. Spiritual mănâncă-le. Lasă-le să crească în tine promisiunile alea. Și odată, peste ani de zile sau peste o perioadă de timp, va aduce rod. Ca și un copac. Când plantezi o sămânță, poate trece ceva ani, nu vezi nimic, aveți numai niște bețe și frunze, nu vezi niciun rod. Dar după aia, Domnul aduce mare rod și recoltă. Tot așa și cu promisiunile Domnului. Va trece o perioadă de vreme, poate mai scurtă, mai lungă. Nu vezi niciun rod de la promisiunile ce ți le-au făcut. Dar după aia o să ai recoltă mare. Dacă nu cădem de descurajare, e ușor să cazi descurajată. Domnul ți-a zis, nu vezi nimic împlinit și cazi în descurajare. Dar Domnul să nu îngăduie ca noi să cădem în descurajare și să abortăm planul Domnului și așteptările ce
trebuie ca Dumnezeu să-și împlinească promisiunile. Da, și asta e important, știi, că așteptări și în căsătorie ai așteptări, ești gravidă cu tot felul de așteptări și promisiunea lui Dumnezeu în viața ta. Să nu cazi descurajată. La Proverbe 10:28 zice, cei răi, acolo zice, când moare cel rău, nădejdea lui va pieri și așteptarea bogăției piere și ea. Deci cei răi, nădejdea lor piere odată cu ei. Dar Domnul împlinește dorința celor neprihăniți. Deci Domnul e cel care îți va împlini. Și Psalmul 62:5 zice, suflet al meu, așteaptă numai în Dumnezeu, căci așteptarea mea este de la El. Dacă tu aștepți numai de la oameni, oamenii te vor dezamăgi. Ei sunt limitați în putere, resurse, chiar dacă ar vrea să facă mai mult, sunt limitați de multe împrejurări, dar dacă așteptarea ta este de la Dumnezeu, Dumnezeu îți va răsplăti așteptarea. Dumnezeu este sursa, omul este resursa. Adică Dumnezeu e cel care îți poartă de grijă. Astăzi îți poartă de grijă, poate prin serviciu respectiv, prin oamenii de acolo, de la serviciul respectiv. Poate în altă împrejurare Domnul îți poartă de grijă prin vecinul de lângă tine. În altă împrejurare Domnul îți poartă de grijă prin cineva de pe grup. Domnul poartă de grijă în tot felul, dar Biblia zice așteptarea ta să fie de la Dumnezeu. El nu te dezamăgește niciodată. Dumnezeu este sursa. Omul e resursa prin care Dumnezeu lucrează. Și când știm asta, atunci nu ne supărăm că cineva poate ne-a ajutat și nu ne mai ajută. Sau omul este doar resursa care Dumnezeu folosește. Și Dumnezeu folosește când pe unul, când pe altul să ne poarte de grijă în orice sens. Domnul ridică mijlocitori. Câteodată Domnul lucrează prin anumite persoane să mijlocească pentru tine, câteodată prin alte persoane. E ca și cum ești gravidă spiritual. Da? Îs nașteri normale, care dai naștere la promisiuni, și sunt nașteri care îs cezariană. Adică îți trebuie operație specială, spiritual vorbind. Îți trebuie mijlocitori care să mijlocească cu post și rugăciune mai agresiv spiritual ca să vezi biruință. E ca și cum naștere cezariană, știi? Deci o tăiere puternică. Dar Dumnezeu își împlinește promisiunile și cuvântul lui zice că nu vine înapoi fără rod. Adică deodată ce cuvântul Domnului a fost trimis, el va aduce rod garantat. Și Domnul să lucreze asta în viața noastră, ca să putem să vedem făgăduințele lui împlinite în viața noastră. E important ca să știm că Dumnezeu onorează credința noastră. Dumnezeu onorează și așteptarea aduce biruință. Să comunicăm, deci asta când suntem deschiși și nu înșelăm pe alții, Domnul răsplătește asta. Vedeți acolo la Iacov, dacă a înșelat pe fratele lui, după aia și Laban l-a înșelat pe el. Ce semeni capeți? Ce semeni capeți? Poate nu imediat, dar în decursul timpului ce ai semănat capeți. Să iertăm. Deci ca să poți să duci naștere, să dai naștere la promisiunile lui Dumnezeu, este nevoie mare de iertare. Că dacă nu ne iartă Dumnezeu pe noi, atunci ce putem noi să căpătăm de la Dumnezeu dacă Dumnezeu nu ne iartă? Dar iertarea noastră e condițională. Adică dacă tu nu ierți pe alții, Dumnezeu nu te iartă pe tine. Așa că vrei ca Dumnezeu să te ierte, trebuie să ierți. Și dacă crezi că nu ai putere să ierți, duh de neiertare pleacă de la mine. În numele lui Iisus, orice duh de neiertare pentru persoana A, B, C, în numele lui Iisus pleacă de la mine. Să nu dăm loc la duhul de neiertare. Domnul vrea dragoste, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și dragostea cere să fii mai răbdătoare, mai plină de bunătate, mai indulgentă. Domnul să ne ajute ca să putem să dăm dovadă de dragoste. Și Domnul e cel care împlinește făgăduințele lui. Făgăduințele lui sunt sănătoase în viața noastră, să ne bazăm total pe promisiunile lui.
Acolo zice că așteptarea noastră nu va fi zadarnică, zice la Proverbe 23:18. Deci când așteptarea ta e chiar de la Domnul ca să împlinească promisiunile, atunci vedem că nu va fi zadarnică. Ce promisiuni ți-a pus Domnul în tine? Ce promisiuni a pus Dumnezeu în noi? În pântecele noastre, spiritual vorbind. Deci zice că din pântecele noastre vor ieși râuri de apă vie. Aleluia! Deci tu dai ce ai. Dacă tu n-ai pace, n-ai cum să dai la alții pace. Dacă n-ai bucurie, n-ai cum să dai la alții bucurie. Fiecare dă ce are. Ai amărăciune multă în suflet. Exact aia dai la fiecare. Infectezi pe toți cu amărăciunea ta. Ai venin în suflet. Ce ai, dai. Cârtire, nemulțumire. Ce ai, aia dai. Domnul să ne ajute ca să avem roadele Duhului Sfânt mai mult în viața noastră, ca să avem ce da la alții. Să avem ce da la alții, să ducă la creștere spirituală și să nu-i otrăvim, să aducem moarte. Da, și Domnul să ne amintească căci cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide, căci oricine cere capătă, cine bate, nu? Primește, deci cere, bate și Domnul rezolvă, deci să ne ajute Domnul ca să cerem, trebuie să ai curaj când e vorba ca să ceri, trebuie să ai curaj, poate îți dă, poate nu îți dă. Dacă e după voia lui, îți va da. Și dacă e pentru motiv corect și bun pentru împărăția Domnului, Domnul îți va da. Dumnezeu nu e Dumnezeu zgârcit. El dă cu mână mare. Zice că bunătatea Domnului ne îndeamnă la pocăință. Bunătatea lui, nu răutatea lui și nici judecata lui nu mă îndeamnă pe mine la pocăință. Zice că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință. Și Domnul e bun, vrea ca să lucreze prin noi și pentru noi și să ne ancorăm în promisiunile Domnului și să avem așteptare. Să așteptăm, să anticipăm, căci Domnul chiar vrea ca să binecuvânteze pe alți oameni prin noi, spiritual și în orice sens, să fim o binecuvântare pentru mulți oameni. Domnul să ne ajute. Să mergem în rugăciune, să chemăm prezența Domnului, ca Dumnezeu să ajute să crească promisiunile lui Dumnezeu în inima noastră. Deci noi suntem însărcinate cu promisiunile lui Dumnezeu, simbolic, să dai naștere la promisiunile lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute ca să vedem care sunt promisiunile alea și cât timp mai este, pentru că timpul e diferit dacă ești gravidă de 2 luni sau de 9 luni. Când deja e de 9 luni, aștepți promisiunea să se întâmple în orice secundă. Când ești gravidă numai de 1 lună, știi că va mai dura. Deci Domnul să ne ajute ca să știm timpul și să avem mai mult discernământ și numele Lui să fie glorificat. Când Domnul vă împlinește promisiunile ce ți le-a făcut, nu uita să mulțumești Domnului. 10 leproși au vindecat Domnul, dar numai unul a venit să zică mulțumesc. Deci Dumnezeu așteaptă ca tu să vii pe grup, să zici mulțumesc, uite ce a făcut Domnul. Dumnezeu se uită, am vindecat 10, ce s-a întâmplat cu el alți 9? Deci Domnul are și el așteptare. Am făcut asta la 10 și numai unul vine să zică mulțumesc. Deci să fiți curajoase, prindeți curaj, Domnul a lucrat, fă ca și leprosul ăla care a fost vindecat, vină înapoi și zi mulțumesc, uite ce Domnul a lucrat. Amin.